Iată, pasa, Lam liber, centrează. Grosskreutz îl scapă pe Robben. Aici se vede că fundașul care nu e. Până la urmă, Guardiola a făcut o mutare excelentă, trimițându-l pe Robben acolo unde Grosskreutz s-a descurcat în prima repriză pentru că n-a avut pe nimeni. Și acum Guardiola e în avantaj față de Klopp pentru că Bayern e pe val. Ce greșeală, a greșit la ambele goluri, la primul mai puțin, acum decisiv. Cred că e o sentință pentru belgian, care și așa are o vârstă înaintată. Va arăta un om de lot, probabil. Da, va juca în cupă, deja asigurat tot acest. N-ai voie la experiența lui Van Buiten. Sigur, el a vrut să anticipe. Не дали футболисты Боруссии толком. Ну, скорее, собственный игрок не дал. Ну, там атака действительно была опасная. Левандовский. Очередная атака Боруссии. Свободен теперь уже фланг здесь. Мчится Шмельцер с мячом Гюндоган. Что будет делать? al Borussiei fără niciun nou venit, fără nicio achiziție. Este echipa de anul trecut. Van Buiten pentru Thiago. Ba chiar slăbită, fără Götze. Bine, la cum a jucat astăzi Borussia Dortmund, totuși aș vedea două schimbări. La fundașul dreapta, Grosskreutz nu este. Și la aripa dreaptă, Błaszczykowski este un muncitor. Dar parcă e nevoie de mai mult ca să arăți echipă cu Steiff. Aubameyang? Posibil. Shaqiri acum. Posibil, iartă-mă. Lam în centru. Robben! Gol! Robben! 3-2. Bayern revine. Dublă Robben. O fază plecată din nou de la Philipp Lahm, minutul 64. Supercupa nu e terminată. 5 goluri până acum. Cât de repede. În ultimele 10 minute. Два других гола, у него ни единого шанса. Ошибается Тиаго. Левандовский, еще пас на Аубамеянга. Вторая попытка. И это 4-2.